Vine la mine, da. M-am urcat mai sus că l-am văzut că vine. Lasă-l că vine la... Vezi că vine. Lasă. Dă-n ea, mă, dă-n pește. Am dat. Am văzut. Dar nu, trebuie să... Am înțeles, un convoi. Am văzut. Și? Lasă. Ai văzut ce vrea, da? Pește. Avem undițe, avem, dă-mă. Mergem la care? Da. E frumos pește. E. Nu mai slăbi. Are? Are. Ia. Haide că le-a luat pe amândouă, dă-l încoa. La pește, ia mânușa, Bogdan. Dă, mă, pula mea. Păi dacă... La pește și eu, bă. Dă așa de capul. Ține-ți-l, mă, de aici, așa. Ține așa. Cum e, Cristian? Bă, vreau atâta să faci o poză cum a tras peștele ăsta, mă. Vai, mamă, Spectaculos. Bă, uite-mă aici. Aha. Uite-mă aici. Treburi ca un cacat. Bă, fă-mă poză aici, în gura lui să vadă. Față în față, mă, bă. Știi, Marfa? Ok, Marfa. Ne mai lăsăm o dată tot aici. Bă.